Intrarea în biserică a Maicii Domnului va fi sărbătorită duminică în Biserica Ortodoxă. În așteptarea praznicului închinat celei care l-a născut pe Mântuitorul Hristos, aflăm în această seară care sunt semnificațiile sărbătorii și ale icoanei, în care este zugrăvit momentul aducerii Maicii Domnului la Templul din Ierusalim. Intrarea în Biserica Maicii Domnului este prima mare sărbătoare din postul nașterii Domnului. Despre înțelesurile acestui praznic și semnificațiile icoanei ne-a vorbit părintele conferențiar Ioan Bizău de la Facultatea de Teologie Ortodoxă din Cluj-Napoca. Evenimentul pe care creștinătatea răsăriteană îl prăznuiește în mod solemn în ziua de 21 noiembrie, adică iată la o săptămână de la intrarea în postul nașterii Domnului, se numește Intrarea Maicii Domnului în Biserică. Este vorba, bineînțeles, despre prezentarea Fecioarei, Maria, Fecioara din Nazaret, la templul din Ierusalim, adică la sanctuarul Vechiului Testament. Introducerea copiilei drepților Ioachim și Ana în incinta sacră a templului din Ierusalim. Sărbătoarea nu este foarte veche în raport cu celelalte sărbători mariale sau cu celelalte praznice împărătești. Oricum, Sfântul Andrei Cretanul o sesizează și o celebrează dânsul însuși în secolul al VII-lea la Ierusalim. Un secol mai târziu, așadar în secolul VIII, ea este introdusă și la Constantinopol, se generalizează în lumea creștină răsăriteană. În apus, această sărbătoare, sau mai bine zis, acest eveniment, este sărbătorit, este prăznuit, îi se dedică o sărbătoare în vremea papei Grigorie al XI-lea. Potrivit documentelor, Grigorie al XI-lea a prăznuit pentru prima dată prezentarea Fecioarei Maria la templul din Ierusalim în anul 1374, pe când, așa cum știm, se afla claustrat la Avignon. Numeroase informații despre aducerea Maicii Domnului la templu, dar și despre alte momente importante din viața ei, provin din Sfânta Tradiție. Nu are referințe precise în Sfintele Evanghelii. De alminteri nici sărbătoarea nașterii Maicii Domnului nu are astfel de referințe. Însă întreaga dinamică a slujbelor, mai bine zis, conținutul imnografic al Sfintelor Slujbe aplică Fecioarei din Nazaret, care este, iată, prezentată la templul din Ierusalim, face deschideri de natură teologică, de natură spirituală, de natură duhovnicească, în acord deplin cu ceea ce se spune despre Fecioara Maria în Sfintele Evanghelie, în mod deosebit în Sfânta Evanghelie de la Luca, în episodul Bunei Vestiri mai cu seamă. Evenimentul s-a petrecut, potrivit tradiției, pe când copila drepților Ioachim și Ana împlinise 3 ani. Părinții ei, drepții Ioachim și Ana, o duc la templul din Ierusalim pentru a împlini o făgăduință. Ne aducem aminte că au avut-o, au născut-o foarte târziu și ea a venit pe lume ca rod, ca rod al rugăciunii, ca rod al speranțelor mesianice, ca rod al făgăduinței dumnezeiești. Și în virtutea acestui fapt, părinții săi, drepți Ioachim și Ana, au închinat-o lui Dumnezeu, au afierosit-o cerului, adică unei slujiri speciale. Drumul parcurs de Fecioara Maria de la Nazaret la Ierusalim a fost asemenea unei procesiuni. Și cântările sărbătorii, troparul, celelalte cântări de la vecernie, de la utrenie, descriu acest moment foarte frumos, impresionant, când este dusă de la Nazaret la Ierusalim pe un drum care dura 3 zile bune de mers, fiind distanța fiind de jur la 150 de kilometri, s-a format o procesiune de tinere, de fecioare. Potrivit cântărilor, purtau făclii aprinse și intonau cântări. De asemenea, potrivit imnografiei praznicului, cântările de la vecernie, de la utrenie, această ceremonie
acest ceremonial, această procesiune, care seamănă într-un fel cu ce se întâmplă când mergem noi la mănăstiri sau undeva la o biserică renumită și formăm procesiuni, grupuri procesionale, s-a făcut, s-a alcătuit, zice dreptul Ioachim, pentru ca ei copilei să nu-i pară rău după ce lasă în urmă și nu cumva mergând pe cale inima ei să se alipească de un lucru străin templului Domnului, casei Domnului. E foarte semnificativ acest gând pe care îl are dreptul Ioachim referitor la copila lui. Momentul aducerii Maicii Domnului la templu este prorocit de prorocul David în Psalmul 44. Pasajul care descrie profetic cu veacuri înainte procesiunea. Aduce-se vor împăratului fecioare, în urma ei prietenile ei se vor aduce ție. Aduce-se vor într-o veselie și bucurie. Aduce-se vor ele în palatul împăratului. Iată așadar cât de frumos, cât de atent descrie psalmistul David în mod profetic această procesiune. Indiferent de influența culturală a școlilor de pictură bisericească, icoana intrării în Biserica Maicii Domnului păstrează elementele definitorii momentului, în conformitate cu informațiile relatate de Sfânta Tradiție. Vedem, iată, ne putem uita ori la care, iată probabil la aceasta. Le vedem pe fecioare în spate. Grupul procesional este format când din 7 fecioare, cum este la icoana, la imaginea din școala macedoniană, când din 8. Ambele numere sunt foarte puternice în simbolistica biblică și, bineînțeles, liturgică. Le vedem pe fecioare purtând făclii. Sunt îmbrăcate în ținută nupțială, să zicem așa. Nu? Psalmul 44 este un epitalam imperial, împărătesc, regal. Am zis epitalam, însemnează un cântec de nuntă, un cântec procesional. În fața grupului procesional îi vedem pe drept Ioachim și Ana. Iată, poartă aureole, bineînțeles. Îl vedem pe preotul Zaharia. Îl recunoaștem că e în funcție, că slujește, pentru că are pe cap acel semn. Și acum au sacerdoții de când lumea. Anumite obiecte, anumite însemne prin care se deosebesc, prin care sunt puși în starea procesională. Vedem treptele. Iată, sigur că este vorba în icoană, în ambele cazuri, despre două prezențe ale Preacuratei. Odată este întâmpinată de către Zaharia și a doua oară pe treapta cea mai de sus, hrănită de către înger. Îl vedem pe înger cum vine să o slujească. Odovania sărbătorii intrării în Biserica Maicii Domnului va fi în data de 25 noiembrie, când va fi pomenită și Sfânta Mare Muceniță Ecaterina.